Cele mai afectate de inundații au fost Cătunul Atârnat și satul Izvorul Rece, acolo unde și la o zi după ploaia torențială imaginile sunt apocaliptice. Mașini afundate în noroi, case care stau să cadă, drumuri acoperite cu pământ, oameni disperați. Pompierii încă intervin pentru evacuarea apei din mai multe gospodării și le-au trimis oamenilor apă potabilă. Dezastru, dezastru. Grădina asta n-am nimic, aia n-am nimic, ailantă n-am nimic. Poarta, gardul și mi-a intrat și în beci. Și de-abia am salvat din păsări și animalele le-am tras într-o grădină. Am salvat 6 găini și un pui, 10 i-a luat și cu 8 găini. Cutiile cu brânză. Cutiile de brânză picule înșirată, cutiile spicolul la bani de brânză, cred că am avut la 60 de kg, saci de tărâță, vă 3-4. Vacile? Vacile a scăpat că l-am avut în altă grădină, viță i-a găsit picolul pe vârful landial. Oficialitățile comunei vaideeni au revăzut scenariul de acum 4 ani, când în urma ploilor torențiale și a inundațiilor 150 de case au fost distruse complet și alte 400 au fost afectate. Avem peste 70 de case inundate. Acele case care sunt în pericol de a fi distruse deodată, situația este relativ stabilă acolo. Am trimis și dimineața aceasta, am fost la fața locului să încercăm să găsim o soluție urgentă de a interveni și a consolida acele maluri. Cel mai mare lucru este că nu avem victime. Rețeaua de apă și de lumină în proporție de 90% este funcțională. O să depășim și acest moment pentru că suntem o comunitate puternică și suntem uniți. Astăzi apele au început să se retragă, dar pericolul rămâne pentru că în această după-amiază sunt anunțate alte precipitații în zonă. Județul Vâlcea este sub cod galben de ploi.